Așadar, ca să revin, practic tot acest interviu vine ca un soi de preambul la ceea ce se va întâmpla la Castelul Corvinilor începând din această iarnă și în special din cursul anului viitor, când în urma lucrărilor de restaurare care sunt în curs de desfășurare în castel, vor fi amenajate o serie de facilități pentru persoanele cu dizabilități, facilități care, trebuie să recunosc, lipseau până în momentul de față la noi, dat fiind cumva și specificul locației și statutul de monument istoric. Ca urmare, ca să fiu mai punctual, în momentul de față se lucrează la amenajarea unui grup social dedicat persoanelor cu dizabilități pentru și amenajarea căilor de acces spre acesta și spre Castelul Corvinilor. Există o serie de facilități pentru vizitarea așa numitei Case a Breslelor, facilități care sunt montate încă din anul 2016, dar cele mai vizibile schimbări se vor petrece, așa cum am punctat, începând din această iarnă, când acest grup social va fi finalizat, când în Castelul Corvinilor, în momentul de față, se desfășoară o întreagă acțiune de pavare a întregii curți, precum și de înlăturare a treptelor existente în urma realizării pavajului din anii 50, anii 60, trepte care împiedicau cumva vizitarea sau nu împiedicau, îngreunau vizitarea castelului de către persoane cu dizabilități. Totodată, acest pavaj din curtea interioară a castelului va fi conectat direct cu parterul castelului printr-o serie de rampe permanente, astfel încât vizitatorii cu probleme locomotorii care vor ajunge la Castelul Corvinilor vor putea să intre cel puțin la primul nivel al acestuia. Se va putea vizita turnul alb, turnul vechi de poartă, se va putea vizita întreaga aripă Bethlen, va putea fi acces spre sala cavalerilor prin intermediul unor rampe mobile, iar prin acest pavaj se va facilita accesul spre zona fântânii și spre acea panoramă asupra orașului. Toate aceste schimbări, cred eu că sunt binevenite, vizează, așa cum am menționat anterior, persoanele cu dizabilități locomotorii, însă nu ne oprim strict la aceștia, pentru că prin proiectul de restaurare trebuie implementate o serie de explicații în alfabetul Braille pentru persoanele cu dizabilități de vedere și toate acestea considerăm că vor îmbunătăți cumva vizita pentru persoanele cu dizabilități la Castelul Corvinilor. În același timp, castelul va fi mai deschis persoanelor cu dizabilități exact prin aceste amenajări care vor permite accesul în interior. În ceea ce privește vizitarea castelului de către nevăzători, într-adevăr, este, dat fiind din nou specificul construcției, o activitate care nu este neapărat facilă, dar care sperăm noi, prin completarea informațiilor vizuale cu cele în Braille, să facă această activitate mai plăcută, astfel încât să se considere că într-adevăr se merită efortul depus pentru vizitarea Castelului Corvinilor. Și în momentul de față suntem pregătiți pentru nevăzători cu audioghid și cu aplicații pe telefonul mobil. Audioghidul este într-adevăr, se poate achiziționa contra cost la Casa de Bilete a Castelului, deja funcționează de aproximativ 2 ani, însă aplicația de audioghidaj este pusă la dispoziție gratuit tuturor vizitatorilor și aceste măsuri venind cumva în întâmpinarea vizitatorilor cu probleme de vedere, astfel încât experiența în Castelul Corvinilor, în Muzeul Castelul Corvinilor, care, prin definiție este una vizuală, să fie compensată de acest audioghid, care este un audioghid realizat cu actori, astfel încât vocea să fie una mai caldă, să nu fie o voce a inteligenței artificiale, să fie una familiară vizitatorului, încât, din nou, experiența în Castelul Corvinilor, chiar dacă este privată de acest aspect vizual, totuși să fie una cât se poate de plăcută, dată fiind, așa cum am menționat, modalitatea în care s-a realizat audioghidul.
toate acestea acumulate sperăm noi să îmbunătățească experiența persoanelor cu dizabilități la Castelul Corvinilor și să îi încurajeze să sosească într-un număr din ce în ce mai mare.